Deci avem un ceas cu DS3231, un Arduino, două butoane și un șarj grafic OLED de 0,96 inch cu driver SSD 1306. Deci acum putem să schimbăm data, anul, ora, minutul, să punem alarmă, punem și schimbăm la da și la 30, câteva secunde ar trebui să pornească alarma și o muță, vedeți, că nu face nimic. Încă nu m-am obișnuit cu asta, face... Da. Trebuie să schimbăm că noi suntem după masă. Dar nu schimbă. Am schimbat. Și acum la 31 se trezește. Acum să mai joacă muța un pic. Doarme. Și cu secundă o să pornesc alarma. Sau cel puțin trebuia. Punem pe 32. Aici muța doarme. Avem informații despre temperatură. Și vedem acum dacă se trezește muța. Ca să mai joacă. Nu trebuie să se trezească. Deja avem aici punctul, alarmă. Cam atât. Așa, și acum o să dezactivăm alarma. Nici nu mai am instalat nici aici că e pregătită, nici că e alarmă. Cam atât.